închis radio după ce m-am enervat îngrozitor. L-am auzit pe un medic în cosomitatea COVID-ului, că numai dăște avem, numai mega doctor, care se văita că românii sunt de vină din nou pentru catastrofa în care ne aflăm, pentru că nu-și declară toți contactii. Și practic încearcă să-i acopere, zici că ei alții sunt niște infractori, auzi? Să-i acopere pe prietenii și pe colegii lor și de-aia nu merge, domnule, treaba. De-aia nu se vindecă lumea, de-aia pandemia evoluează. Deci eu dacă mai aud un medic român care se vaită de populație, mă dau cu capul de toți pereții și cred că încep să, nu știu. Bă, nu sunteți sănătoși la cap. Tot poporul ăsta e de vină, mă? Tot poporul ăsta e de vină că de 30 de ani politicienii fură la prize, la cabluri, la cărămizi, la termopane, la fiecare aparat pe care îl băgați în priză și voi ați tăcut ca niște lepre complice și acum, după toate astea, poporul e de vină? Poporul e de vină, mă, că vă dă șpagă de 30 de ani și pentru o prăpădită de rețetă ați început să cereți ceva. Poporul e de vină că v-au făcut lefuri de 3, 4, 5.000 de euro, pana mea, cât câștigați, și nu n-ați oprit nicio clipă șpaga. Poporul e de vină că habar n-aveți să folosiți aparatele alea, jumatele stricați siguri. Poporul e de vină că stați și o ardeți la cafele și la lulea noaptea și țineți bolnavi încuiați în saloane. Poporul e de vină și că DSP-ul nu-și face treaba. E, uite să vă facem o situație, mă. Să zicem că eu sunt infectat, da? Și vine un gușter la mine să-mi declar contactii. Bă, știți pe cine o să declar? Toți doctorii pe care știu. Toți doctorii pe care știu după nume și prenume, cu șeful spitalului județean, cu șeful spitalului municipal și cu șeful DSP, aia o să fie lista mea de contacte. Știți de ce? Pentru că mi-e foarte frică să-mi declar prietenii în contacti, pentru că jumate vor avea de suferit. Niște imbecili ca voi și alții ca voi, din aparatul sistemic, nu neapărat medici, îi cheamă, mă, pe toți contactii în aceeași troacă de cort sau de curte sau de mai știu eu ce și îi țin acolo veșnicie până îi testează sau ce dracu le face, timp în care ăia bolnavi infectează pe aia sănătoși. Sunt N cazuri, dacă ați avea decența să recunoașteți că și greșiți în pana mea, ați spune, bă, avem din toate cazurile care ne vin la testare, o parte din cei negativi revin după o săptămână, două ca pozitivi, pentru că noi suntem proști și ținem în același loc și se infectează unii pe alții. Dar voi nu o să spuneți asta. Nu o să spuneți nici că lucrați uneori cu teste de căcat și nu spuneți oamenilor. Că nu v-ați făcut toți instructajul de a lucra cu teste de alea PCR. Că nu vă țineți de toate procedurilor, că nu vă spălați pe mâini, că nu vă decontaminați, că o ardeți lejereanu în furtul ăsta național, care este în acest moment lupta împotriva pandemiei, este doar un furt național, la care participă toți politicienii și toate leprele din sistemul medical șpăguite cu 2500 de lei pe lună spor de luptă anticovid. Eu tot aștept să apară un medic, bă, unul singur, eventual îmbătați-l pe unul și puneți-l să facă asta, un medic care să zică, bă, nu prea ne facem bine treaba. Eu și colegii mei nu suntem mereu atenți la proceduri. Bă, cum vă explicați că în spitalele private nu există contaminare de niciun fel, de niciun fel. Niciun medic nu a luat nicio boală, n-a luat virusul ăsta de la niciun bolnav venit cu nicio afecțiune. Că în spitalele private lumea se mai duce pentru o operație, pentru un tratament, pentru... Bă, ar trebui, măcar statistic, ca o bună parte din pacienții ăștia să aibă COVID-19. Și tot stând bot în bot cu doctorul ăla de măsele, de ochi, de spate, să-i dea și lui. Bă, și nu se întâmplă. Știți de ce, mă? Pentru că ăia la privat se țin de proceduri, mă. Ăia la privat se spală pe mâini, schimbă hainele, n-au furat echipamentele când au venit și le-au vândut pe OLX, ci le poartă. Ăia au niște reguli, au oameni care îi supraveghează să respecte regulile. Bă, deci nu mai pot cu medicii care dau vina pe oameni, mă. N-ar da vina pe javra de politician care le-a promis ceva și le-a dat altceva. A tăcut din gură, că-i bine. Că nici politicianul ăla cu directorul o să închidă ochii când o să înceapă el cu șpăgile pe operații. Sunteți toți o șleachtă de complici. Toți cei care sunteți vocali, nu toți medicii din țara asta. Dar toți ăștia care lătrați
că poporul e de vină, că poporul nu știu ce, cum erau și dobitocii care spuneau, ăștia care nu credeți în COVID să nu veniți, mă, să vă tratați. Dar de ce, mă, să nu vină? Dacă omul și-a plătit asigurările medicale, poate să creadă și în sfânta sa mamă. Tu îndeplinești serviciul pentru care ești plătit de el. De unde fițele astea că tratați pe cine vreți și cum vreți? De unde figurile astea că voi, în loc să faceți anchetele epidemiologice ca lumea și să vă țineți de toate procedurile, să-i smulgeți lui tâmpita aia de femeie de serviciu, Mopola Jegos, din februarie, să ziceți, pune femeie un nou în fiecare zi, voi o ardeți lejeranul, banul merge, leafa merge, eroi cu statuie făcută în fiecare zi la televizor, și când vă întreabă cineva, bă, vă mor 9 din 10 la terapie intensivă, din aia testați azi, revin într-o săptămână, că brusc sunt pozitiv. Din ăia care vin pe tratament ușor, jumate ajung la terapie intensivă, pentru că vă doare în bască. Voi ziceți, nu, e poporul de vină, mă. Poporul ăsta murdar și neatent și nesimțit și... Bă, nu vă ar fi rușine de nesimțiți în halate albe, ca să zic așa, o metaforă de asta, media. Bă, nu vă e nici un pic de rușine. N-a existat un caz în țara asta, unul, în care să avem cutare, doctor nu a îndeplinit procedura corect și va fi sancționat. Cutare, asistent a fost prinsă că nu știu ce, nimic, mă, vă acoperiți unii pe alții, jumate din contaminările celor care au de-a face cu lumea medicală vă aparțin, iar contaminările voastre, între voi, personalul medical, vă va aparțin din punct de vedere moral. Că atunci când a venit Consiliul la Județean sau primarul sau cine a venit cu o ladă de măști de căcat sau de combinezoane proaste, voi trebuia să îi le puneți în cap, să porniți un live pe Facebook, cum vă mai apuc așa eroismul ăsta de luptă civică, în loc să vă vedeți de meserie, vă apucă civismul, știi? Trebuia să ziceți, domnul de la PSD, PNL, USR, de unde dracu e, domnule, vrea să fură, vrea să fure, ne-a propis niște măști bune și uitați ce porcării ne-a dus. Nu, voi sunteți pe mucles, ăla vă face cu ochiul, luați-i voi cutie, o duceți acasă, luați și pentru soră 10 teste, că în toată măfiuțeala aia voastră medicală, aveți o droaie de avantaje, adică și nu au început ieri cu pandemia asta. La voi ciordeala este sistemică, la fel ca în justiție, la fel ca în poliție, la fel ca în învățământ. Eu nu înțeleg de unde teoria asta cretină și cine vă poate susține în ea că toate tagmele profesionale sunt corupte, toți bugetarii, bă, da, medicii, o coloană și o integritate, ce n-ai văzut. Marș, mă, cu figurile. Deci marș cu prostiile și terminați cu mesajele antipopor. Voi nu sunteți deloc în măsură să spuneți dacă poporul e de vină. Nu aveți nicio treabă. Aveți o vină atât de mare în povestea asta, încât vina poporului nu este problema voastră. Și dacă există, nu e treaba voastră. Nu sunteți voi în măsură să judecați. Voi sunteți în măsură doar să vă faceți treaba de la prima babă care vine cu un deget sucit la mână, până la ultimul om cu un burghiu înfipt în cap, și fără să întrebați în ce cred sau dacă vă respectă sau dacă și-au adus prinosul la corul de admirație la lumea medicală, să-i faceți bine. Ăsta este serviciul vostru. Nu vă convine? Roiu, Valea, în alte țări. Sunt curios dacă tu pe ăsta, Jegos, de-ați face treaba prost și a da vina pe altul, sunt curios dacă merge în Germania, în Elveție, în Italia. Chiar sunt curios dacă acolo ați avea gura așa mare și ați fi așa de... Ah, de numai pot, îmi face, mă, atâta angurile și uite de la poporul ăsta. Marș, mă, lăsați poporul în pace, mă. Poporul vă dă banii a mulți pe care nu-i meritați și vă șpăguiește, deși n-ar trebui, că e prost. Și poporul ăla nu pune presiune pe poliție și pe magistratură să mă mai bage pe unii din voi la pușcărie pentru șpăgile nemeritate. Asta face poporul ăsta. Ar trebui să-i sugeți manșeta, ca să zic așa, poporului.